Bun găsit, dragilor, la citirea interactivă. Este citirea în funcție de pachetul de cărți. Puteți să vă alegeți unul pe care îl doriți sau un număr de la 1 la 3. 1, 2 sau 3, iar eu voi începe cu numărul 1. Haideți să vedem ce mesaj avem pentru ziua de miercuri, 8 noiembrie, la numărul 1. Ce ne pot transmite cărțile? Ei bine, la voi aici avem un rege de spade. Regele de spade vine cu o tărie de caracter, cu o logică, o rațiune foarte, foarte puternică, ce văd că duce către rezolvarea unei probleme. Poate fi o problemă în relațiile tale, o relație semnificativă din viața ta. Ei bine, posibil aici ca dacă te identifici cu această energie a regelui de spade, să fie momentul hotărâtor în care îți faci un plan pragmatic, logic, rațional, cum să rezolvi o problemă între tine și copiii tăi, între tine și o persoană foarte importantă din viața ta. Se pare că îți dorești foarte tare să rezolvi un blocaj. E aici o situație neclară, o situație care practic la momentul ăsta nu știi unde duce și îți pune foarte multe semne de întrebare. Se pare că îți dorești cumva fericirea pierdută, îți dorești ca lucrurile să stea total diferit de cum stau în acest moment. Ei bine, posibil ca unii dintre voi să vă doriți împăcarea cu această persoană, posibil ca unii dintre voi să doriți să deblocați convorbirea poate cu această persoană, să rezolvați o problemă între voi și această persoană, un suflet pereche din viața ta care contează la acest moment pentru tine și care cumva ți arată o detașare emoțională. Blocajul dintre voi cumva a pus un mare zid între tine și această persoană, dar îți dorești foarte, foarte tare, probabil și pui în aplicare un plan ca lucrurile să se rezolve și să stea total diferit, pentru că la momentul ăsta nu ești mulțumit sau mulțumită de cum stau lucrurile între voi și această persoană semnificativă. Ei bine, sfatul pentru voi sau pentru tine este să schimbi norocul cu propria mână, să-ți faci norocul cu propria mână, adică să iei decizii înțelepte astfel încât lucrurile să se rezolve. Iar îngerii îți transmit că este momentul potrivit. Nu întâmplător simți acest impuls de a rezolva cumva situația asta. Simți pentru că este momentul potrivit și simplifică un pic viața, simplifică această situație. Cu alte cuvinte, găsește acele mici amănunte care poate leagă această relație decât să vă uitați la lucrurile acelea mari care cumva au creat blocajul între voi și această persoană. Doamne ajută să vă rezolvați problemele și relațiile. Mergem mai departe cu numărul 2. Haideți să vedem la numărul 2 care ar fi mesajul zilei de miercuri 8 noiembrie. Aici vedem cavalerul de spade, 6 de cupe. Este posibil să fie o discuție aprinsă, să vină către tine cineva într-un mod total neașteptat, destul de rapid, care să te agite. Poate fi vorba de o persoană de asemenea de importanță majoră pentru tine. O clarificare poate în ceea ce privește căsătoria ta, poate fi aici vorba de un rege de cupe, de o persoană care îți dăruiește iubirea, care vine să-ți declare iubirea, pentru că văd cumva că îți dă un curaj nebunesc de a o lua de la zero și de a încheia capitolul în care v-ați simțit, să spunem, mai puțin plăcut, în care ați fost poate răniți și unul și celălalt de o anume situație din viața voastră. Vreți să încheiați aici cu un trecut dureros, regretabil, care n-a ieșit așa cum vi l-ați fi dorit. Ei bine, poate fi vorba de o discuție clarificatoare
cu această persoană și văd aici o credință foarte, foarte mare că atracția dintre tine și această persoană, magia dintre tine și această persoană poate crea un nou angajament. N-aș putea să spun că ești total împăcat, pentru că văd aici totuși griji legate de viitorul acestei relații. Deci cumva lucrurile se pot întâmpla peste noapte, dar chiar dacă atracția este destul de puternică, poate e un suflet pereche cu care ai o relație de iubire, de căsătorie, poate ți-ai luat un angajament față de această persoană, o prietenie de lungă durată, poate copiii tăi. Șasele de cupe e o persoană cu care ai, să spunem, niște amintiri. E o persoană la care te gândești cu nostalgie. Grijile toți sunt aici sau, mă rog, anticipările tale oarecum negative datorită trecutului, bineînțeles, încă există. Dar poate fi un pas în rezolvarea problemelor dintre tine și această persoană. Haideți să vedem sfatul pentru voi. Sfatul este să decizi ce-ți dorești cu adevărat. Îți dorești să continui această situație sau îți dorești să pui stop? Fii diplomat, diplomată. Cu alte cuvinte, nu răspunde cuvintelor aspre pe care ți le poate adresa această persoană, nu răspunde cu rău la rău și încearcă cumva să fii diplomat. Ei bine, lasă lucrurile să decurgă într-un mod natural. Este poate pentru unii dintre voi o eliberare a această discuție, o clarificare, așa cum am mai spus, și cel mai probabil energia asta a nebunului vine să spună cumva că o să ai o atitudine ceva de genul, bă, fie ce-o fi, nu știu ce-o mai fi, dar să fie ce vrea Dumnezeu de acum încolo, chiar nu mai îmi pasă. Am credința că Dumnezeu le așează așa cum trebuie. Cam ceva de genul ăsta poate să fie. Bun, mergem mai departe cu numărul 3, dragii mei. Ia să vedem la numărul 3 despre ce este vorba. Treiul de monede vine aici cu o colaborare nouă, un parteneriat nou pentru voi care ți îndeplinește o dorință. Ei bine, poate să fie vorba de ideea de echipă, da? Muncim în echipă ca să ne meargă mai bine. Muncim în echipă ca să ne îndeplinim o dorință. Văd mari speranțe în acest parteneriat sau colaborare. Văd mari speranțe că vei reuși. Dar știi că în același timp există poate și un impediment, ceva care poate strica, să spunem, relația, parteneriatul și așa mai departe. Știți cum e? Parcă e brânză bună în burduf de câine. De parcă te gândești la un om, da, să spunem, cu care o iei de la zero, poate vezi potențialul din acel om, știi că reușești să faci o treabă bună cu omul ăsta, îndrăznești să mai dai o șansă sau să o iei de la capăt. Nu contează că e relație de iubire, că e de muncă, că e vreo prietenie și așa mai departe, dar tu știi că omul ăsta poate să o dea în bară, că are ceva toxic. Poate, nu știu, bea. Poate joacă la jocuri de noroc, poate, nu știu, mai are momente când e foarte răutăcios, răutăcioasă și știi că lucrul ăsta ar putea strica cumva relația voastră. Cert este că e, dacă vrei, o îmbunătățire a situației dintre tine și această persoană și văd că se încheie cu greutățile. Dacă ți-a fost greu până acum, da, să știi că faptul că intri în parteneriatul ăsta parcă te eliberează de niște greutăți. Nu mai faci tot tu, știi că acum ești ajutat dacă e la muncă, știi că unde-s doi puterea crește, ceva de genul ăsta, da? Și te eliberezi, bineînțeles, de niște lucruri care te îngreunau. Moartea aici spune clar, pune punct și ia-o de la capăt sau fă o transformare. Este vorba, cred, de o transformare radicală aici a energiei dintre tine și această persoană. Și îngerii mi anunță că totul va merge bine.
că lucrurile vor reuși, se anunță abundență pentru tine. Foarte important să ai încredere în tine, să te accepti și să te iubești exact așa cum ești la momentul ăsta. Așa că, dragii mei, se anunță o zi minunată pentru voi. Eu vă urez o zi cât se poate de bună și nu uitați că aștept cu mare drag în comentarii să-mi povestiți cum vă regăsiți. Vă mulțumesc pentru toate celelalte comentarii. Poate nu întotdeauna am timp să răspund tuturor, dar le citesc cu mare drag întotdeauna. Vă pup și vă iubesc. Pa, pa!